Zi-mi dacă observi de diferență. Sunt Laura Perian, sunt make-up artist și dacă vrei să afli mai multe despre make-up, te invit să-mi dai un like și un follow. Rimmel London trăiește în viitor și de aceea a creat primul Wonder Bond mascara. Este o mascara care nu doar face genele să arate așa, ci are grijă și de sănătatea genelor tale. Acest mascara Wonder Bond de la Rimmel London, Lash Filler Hyaluronic, este gândit nu doar să îți dea volum și alungire genelor, ci să le și hrănească și să le protejeze. Așa arată genele mele după 2 straturi de mascara. Și ca să mă credeți, o să-mi aplic aici cu niște fețe ciudate alături de voi. Periuța acestui mascara este una de silicon, se pliază perfect pe forma ochiului. Și iată cum arată genele mele și așa pot arăta și ale tale cu noul mascara Wonder Bond Lash Filler Hyaluronic de la Rimmel London.